Bună ziua tuturor și bine ați venit la un nou episod din Provocarea Chiajna, Fotbal Manager România TV aici, eu sunt Smoke. Și legat de întrebarea din episodul anterior a lui Dorel Ilie, dacă este vreun goalkeeper la SCM Pitești, Dumitrescu, vedem acum, sunt mai mulți. Este un Marius Dumitrescu la Târgoviște și cam atât. Nu găsesc nimic. Da, fanii devastați pe meci cu voluntari. Da, am pierdut. Nu e nimic de zis. Nu știu dacă am greșit foarte mult ceva la tactică, dar trebuie să salvăm cumva această tactică. Da. Și să o încărcăm pe celelalte trei sloturi ca să devină cât mai repede, mai fluid. Asta e primul lucru care trebuie să-l fac în dimineața asta. Al doilea lucru este să încercăm să pasăm în spațiu când avem spații mai mari. Să vedem, astăzi vom juca cu cei de la Iași. Meci televizat. Nu știu cine televizează Iașu cu... V-am zis că merg la meetingurile astea, dar îi ascult pe ei cu trainingul. Nu vreau încă să... Bun. Bun transfer, cred. Nu prea am încredere foarte mare în asistent. Sper să nu mă... mintă prea tare. Și jucam la meciul la Iași, nu știu, v-am jucat la fel. Mi-aduc aminte bine meciul trecut, am pierdut pe un gol spectaculos al lui Pancu, pe o gafă al lui Borbeanu în apărare și pe o gafă de portar. Probabil asta ne trebuie, un portar bun. Dacă vrea. Ce vreți? Pena? Iașu? Tocmai Iașu? Nu. Nu, nu ne permitem să dăm jucători împrumut încă. Vedem ce vine din pepiniera proprie. Normal că ei sunt favoriți, noi ne-am făcut de râs în primul. Da. Nu vreau să risc cu niciun jucător. Cu Nicolo Nacoli nu mă interesează. Antrenor străin, un antrenor bun. Vedem cum se va desfășura partida de la Iași. Sper într-o minune, sincer, dar încă nu s-a obișnuit cu 4-4-2, încă nu s-a obișnuit echipa cu stilul de joc pe care l-am eu. Milevski, da, dacă ar juca cum juca și la Dinamo Kiev, Iacob e accidentat. Trebuie să-l țin pe bancă. Cristescu ar fi o opțiune, în locul lui Purece. Deși și Mamele e bun. Cum v-am zis, mă uit la... Văd cam ce echipă aliniez. Cristescu... O să-i joace în locul Obodo, dar o juca bine. Buleică, săracu, e încă accidentat. Lasă pe Purece, ar trebui să facă un meci bun Purece. Intrăm direct în meci. E dimineață, bem și noi cafeaua. Mulțumesc pentru like-uri, view-uri de aseară până astăzi. Cred că și în 2017 tot în română voi face. Văd că merge mai bine. Asta dacă e lumea mulțumită de performanțele mele ca manager, momentan clar că nu, că ne-am făcut de râs cu voluntariu acasă, deși am dominat. Încercăm în continuare până se va omogeniza echipa, că e, și așa e cu moralul la pământ. Moralul, nu știu ce nu i-a convenit. Dar eu în continuare am încredere în jucători și sper să nu ne facem prea tare de râs. Deși pre-sezon a fost bun.
Începem partida de la Iași, ca de obicei jucăm pe extended. Nu știu de ce, arată ciudat jucând pe gazon în becasă. În echipament verde. Iată și începem să ne punem amprenta pe meci. Asta aș vrea de la fiecare meci, dar nu cu asemenea șuturi. Nu știu dacă în câte meciuri de FM am jucat, am văzut foarte multe goluri de acolo. Bărboianu, omul gafelor din primul meci. Șut, dă-i! Bară! Prima mare ocazie, prima mare ocazie. N-am înțeles nimic. Îți bucuros, clar, conducem cu 1-0, dar Grahovați gafează. N-am, să vedem o reloare. Șut, bară, vine în Grahovați, o prinde și din cauza lui Milevski o scapă. O scapă. N-ați văzut așa ceva niciodată. Este incredibil. Avem 1-0 la Iași. N-am văzut asta în viața mea, în Football Manager. Să scape balonul într-un asemenea hal. Vedem Iașiul devine din ce în ce, jucătorii devin din ce în ce mai frustrați, mai nervoși. Mai... Poate avem șansă să dăm 2-0? Oh. Nu. Nu sunt specialist la cornere. Bineînțeles că nu prea înscriu goluri din corner. Sunt bucuros totuși că, virgulă, conduc la Iași. Nu mă așteptam. Deși mă aștept, bineînțeles, să primesc gol. Matache nu e cel mai bun portar din România. Și nici Bărboianu cel mai bun fundaș. Sper să nu luăm multe galbene meci. O să luăm pe primul acum. Ai. Nu-mi place când fundașii mei iau galben. Și apare și prima ocazie a Iașului, nu? Sau nu? Sau nu? Sau ba da. Milevski n-a fost atent acolo pe acea minge. Probabil va fi o minge lobată peste apărare. Cel mai probabil. Că îmi place să joc cu apărarea sus. Să recuperez mici cât mai repede. Da, un șut foarte bun pentru noi. Au șutat impecabil. Dacă era Pancu, probabil trimitea mingea în viclu. Și să intrăm cu 1-0 avantaj la pauză. La Iași? Nu se știe. Da, tocmai ce spuneam de Matache. Tocmai ce spuneam de Matache, lungul înainte de pauză. De ce? De ce? De ce? De ce? De ce? Scăpat din marcaj. N-avea ce face, să fim serioși. Nu e vina lui Matache, dar 1-1 la pauză. 1-1 la pauză. Hmm? Da. Mai puțin se reduc. Suceveanul meu care nu pricepe ceea ce vreau eu să-i spun. Și că va ieși și va intra și Madeira în locul lui Obodo, că nu mi-a plăcut cum a jucat. Făcut schimbări? Nu. Și începem repriza a doua. N-am jucat rău prima repriză, să vedem ceva statistici. Da. N-am cadrat niciun șut, am avut posesia, am pasat mai bine. Să vedem ce vom reuși în repriza a doua, poate și mai dau un autogol. Că, din păcate, poftim. Poftim. Îl băgăm pe grădinarul, joacă 5 minute, se accidentează. Și nu mai avem schimbări, trebuie să facem o improvizație. Și nu avem. Nu avem. Constantinescu poate juca, poate juca Constantinescu și va intra Pena. Și astfel se utilizează toate schimbările noastre în primele 50 de minute. Păcat, tocmai ce a intrat și s-a accidentat. În astfel de meciuri contează să nu se accidenteze oameni, mai ales că e start de sezon. Și așa avem lot subțire. Am condus cu 1-0, ne-au egalat pe merit. Dar poate dăm lovitura. Hai, pureci.
Și acum concentrare din prima. Hai. Așa. Gol! Oh, ce nebunie de gol! Robert Răducanu marchează! Ce gol a dat! În două meciuri am văzut două goluri spectaculoase, unul marcat de Punk în prima etapă și acum ce nebunie de gol! Din prima, la vinclu, nicio șansă pentru Grahovac. Oho! Și conducem, preluăm conducerea, să vedem acum dacă reușim să ne concentrăm până la sfârșitul partidei. Sau poate reușim să mai marcăm un gol, ar fi fantastic. Bună pasa pentru Milevski. Hai Milevski, arată-ți clasa aici. Și acum o centrare. Sau mai trage o dată Răducanu. Am zis că poate mai trage o dată Răducanu, dar n-am pas. Nu, cu stângul n-are. Ce execuție a reușit cu dreptul acolo. Două schimbări la ea și ne pregătim de finalul partidei. N-au schimbat nimic interesant. N-au schimbat nimic care să mă intereseze pe mine personal. Conducem cu 2-1. Iată că am reușit să marcăm. Am reușit să marcăm din ocaziile care le-am avut. Ca să contează. Bun Răducan. A jucat bine în acest meci. Bună schimbarea lui Pena. Hai, dă-i o pasă cu flang. Și încă una. Și șut. Oh, l-am făcut mare. L-am făcut mare pe Grahovac. Dacă reușim să mai rezistăm 20 de minute, am obținut primele 3 puncte din acest sezon. Nu aveam așteptări sincer de la meciul de la Iași. Am așteptări de la meciurile de acasă, în general, șuturi pureți. Trebuie să învățăm să ținem de minge, încă suntem în construcție. Pena cu o pasă excepțională, asemănătoare șutului lui... Cine l-a dat pe la așa prima repriză? Aș fi mulțumit și cu egal. Aș fi sincer mulțumit și cu egal, deși vă dați seama că vreau victoria și nu vreau să mai văd gafe. Mă atache, ai grijă ce faci. Da. Degajarea e foarte bună lui Matache, care probabil va lua gola cu asta. Puuu. Ce ocazie. Trebuie să încercăm să ne concentrăm. Nu, no, prea liber, prea liber. La fazele fixe se pare că Chiajna în apărare la cornere este cam slabă, sincer. Este cam slabă, am luat gol după un corner. Bine, n-avea ce face Grahovac acolo. Bună intervenție. Încă 15 minute trebuie să mai rezistăm. Nu cred că e mult să rezistăm 15 minute. V-am zis, sunt mulțumit și cu egal la Iași. Sunt mulțumit și cu egal, vor veni și punctele, cum v-am zis și episodul trecut. Și se mai rupe un jucător. Se mai rupe un jucător. Nu am cuvinte. Vine Milevski în centru, Pulec se duce în lateral. Este incredibil ce se întâmplă. Ce mai poate fi zis? Spuneți și vă. Bag jucător la pauză, minutul 50 se rupe. În minutul 80 se mai rupe un jucător. Doi accidentați deja, ne lipsește. Se rupe lotul. Nu, Pena nu e obișnuit cu acea poziție. În acest moment devine obligatorie victoria la Iași, că nu știu când și cum mai facem noi puncte în viitor. Ce nebunie. Doi accidentați, toate schimbările până în minutul 50, probabil luăm gol la această fază nouă. Da, l-a scăpat. Cine? Niase. Crețu, Crețu în careu, Crețu. Respinge acel Răducanu care a înscris fantastic. Șutul Crețu. Plasa laterală, a fost gol turcesc. Hai băieții, încă 8 minute, 6, 5. 5 minute trebuie să ne concentrăm. Și nu reușim, nu reușim, tot iau o fază normal, joacă în 19 versus 10. Am mai scăpat de fază. 4 minute de ce 4? Am înțeles că s-au accidentat 2, dar pe ce bază s-au accidentat? Minutele de final. Suntem decimați. Tincu, vezi ce faci? Nu, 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 nu așa.
Nu așa. Nu. Încă 1 minut jumătate. Sper să rezistăm, să plecăm cu 3 puncte de leaș. Ar fi 3 puncte de aur. Bun blocaj. Da, tremurăm până la ultimul minut. Bun blocajul. Hai, încă 1 minut. Trebuie să bubuim mingea. 1 minut a mai rămas din această partidă. Emoții mari și... A prins. Am avut emoții că va scăpa ca și Grahovaț în prima repriză. Hai băieți, 30 de secunde. Hai Pena. Pena... N-a jucat bine nici în prima meci, nici în al doilea. Bucurică nu fă o bucurie pe final pentru Iași. Ia să ai grijă. 20 de secunde pentru o victorie mare. O victorie mare, 2 la 1 la Iași. Este un scor mare în acest moment, mai ales că jucăm în 10. Noi dăm. Și e final? E final. E final de partid. Reușim să ne impunem la Iași. N-am reușit acasă, am reușit în deplasare. N-am cum decât să-i laud pe jucători. O victorie bună aia și echipă mai bună. Dar am jucat în 10. Constantinescu out 3 luni. Ce să-i spun? Asta este, să mai întâmplă. 11-14 zile. N-am de ce să... 14 zile, cât mai are... Să vedem cât mai are... Împrumut până în 2019. Nu, ce era să rămână. Nu știu ce răspundem, că de obicei suntem aroganți cu presa. Nu știu dacă mi încap 3 meciuri pe episod. Cred că vor încăpea doar 2, pentru că joc pe extended și nu-mi place oricum să joc pe key moments. Jucăm acasă cu Craiova, nu știu cu ce echipă vom aborda această partidă. Încercăm să vedem, poate găsim vreo 2 jucători liberi, buni, care să ne dea cineva împrumut fără să plătim nimic. Vedem acum. Da, suntem pe minus, știu că suntem pe minus, orice poziție între 3 stele și 6, 5 stele împrumut. Simeone Dobre, știu că este un jucător bun, dar nu vreau să-i plătesc nimic din salar. Lui Dinamo, că de ce să-i plătesc lui Dinamo? Nu, și tu nu. Vom juca partida de Craiova acasă, vom juca în același mod. Sper să nu luăm cartonaș roșu, sper să nu avem, că Craiova face egal cu Steaua. Da, deci ne așteaptă un meci foarte greu. Voluntariu probabil va câștiga. Nu m-ar surprinde. Încă a rămas cu pierde acasă cu Botoșan. Deci, în concluzie, ne-a bătut o echipă mai slabă. Da. Deci nu vor. Le dau sugest. Nu. Mai încerc o dată. Dacă nu, nu. Eu nu-i plătesc salariul acelui puști, pentru că el nu este titular incontestabil de echipa mea. Încă a rămas cu capul la acel gol. Fantastic, fantastic. Ce gol a reușit. Incredibil. Și urma partida. Da? Vin mai mulți fani? 940. 10 fani ai Craiova în deplasare. Da, toată lumea știe că dacă... Bine că se salvează, pot să-mi aduc o scrumieră. Că nu se poate. Football Manager fără țigări. O vom aprinde înainte de prima partidă. Calu. Cine e Calu? Ah, da, mă, du-te. Du-te. Da, România. Deci. Se va petrolul derby etape. N-am jucat rău cu Iași. 4-2-3-1. Ivan. Trebuie să avem mare grijă la Ivan. Vedem. Ce ne-ar Răducanu, da, a jucat bine. Milevski n-a făcut meciuri bune.
Să dăm o șansă și lui Zerbo, chiar dacă nu e, dar e început de sezon. Seriduc a făcut meciuri bune, Mamele debutează, Florin Iacob în poartă. Uitați, deja avem infirmeria plină. Matache n-a făcut meciuri bune. Să vedem Iacob. Ar trebui să facă niște meciuri bune Iacob. Da, știu, jucam cu trei jucători care nu sunt în formă bună. N-au meciuri în picioare, dar sper să nu conteze foarte mult asta, pentru că nici cei de la Craiova n-au foarte mulți. Corect? Corect. Același stil, se reduc, bate cornerele. Același stil de marcaj. A mers bine la gol cu Iașu, cum l-am luat. A fost imparabil. Deci nu, n-am ce să-i reproșez nici lui Grahovac. Trebuie să avem grijă la Ferfelea și la centrele lui Băluță. Cred că puteți mai mult decât arătați. Da. E bun. Acum să vedem ce va ieși și în meciul cu Craiova. Ador gazonul la chiar, ador. Tot timpul pe verde. Dacă jucați prin ligile inferioare la fotbal, să vedeți gazoane maronii. Poate chiar arse aproape. Și începem din nou în același stil, în atac, posesie. Obodo trebuie să obișnuiască să nu mai tragă de la 1000 de metri. Se reduc, hai cu centrarea. De ce nu centrezi? De ce ești egoist? De ce nu te motivezi? Prima ocazie, minutul 1. Apără Bălgrădean, care este la Craiova actualmente, la Chiajna. Începem bine partida. Văd că începem bine. Hai, serio. Trage la poartă. Ah! M-am obișnuit cu el cu golul de la Iași și de acum am să am multe așteptări de la el. Știu că aia a fost o execuție foarte grea. Dacă de la Iași nu mă așteptam la nimic, la meciurile de acasă în general mă aștept să nu pierd. În deplasare mai accept înfrângeri, dar acasă nu. De ce nu tot bate în spate? Trebuie să obișnuiască cu această formație centrare proastă. Proastă centrare. Poate greșește? Hai Bucurică! Fă-ne bucuroși pe toți! Ce am zis? Același Obodo trage și de la distanță, dar nu trebuie să obișnuiască că nu e bun ceea ce face. Iacob degajează. Niase îmi place de el cumva, dar face destul de gafă în apărare. Iacob, ai grijă ce faci. Ai timp, nu te grăbi. Da, n-am pățit, foarte rar pățesc la FM să, din aceste lansări să scap singur. Uitați, ei scapă. O pasă, o da și scapă. Ai grijă, poate iei cartonașul. Bătăgelul. Bătăgelul la balon, intră liber. Liber, nu îl ținea nimeni. Bine că nu i-a dat pas acolo. Au echipă mai bună, cam majoritatea echipelor din Liga 1 au echipă mai bună decât Chiajna. No, ce pas e simplu. No, e singur. No, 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 no. Mamele greșește. Și Craiova deschide scorul din noroc, dar n-am. Norocul face parte din joc. Degeaba am început noi bine dacă luăm gol. Cum îl luăm? Da, nici vorbă de ofsaid, nimic. 1-0, luăm gol, deci cam luăm gol în fiecare meci, dar cam trebuie un fundaș sigur. Și un portar, de ce nu? Dă-i un flanc. Intră, intră în careu. Trage. Întorce. Mamă! L-am lăudat prea mult după meciul de la Iași pentru acel gol. Și azi deja a ratat două ocazii bune. Nu mai trage la poartă. Ah, mă, dar chiar trage de fiecare dată. Obodo schimb la pauză. N-am ce face aici. Probabil că asta a fost faza, să termină. Nu jucăm rău, asta îmi pare rău, că nu jucăm rău, dar luăm goluri cum le luăm. Craiovana e o echipă
construcții. Acum jucătorii noi sunt, noștri sunt frustrați. Suntem conduși. Sper să nu-l luăm și pe al doilea acum. Ți-ai răscumpărat pe 30% greșeala la gol. Seriduc face niște meciuri foarte bune, ar trebui să-l laud. Dacă mai face încă vreo 2-3 meciuri, ar trebui să-l cam laud. Să-și țină performanțele acolo. Dă-i un flanc. Obodo, după cum îl știu, iar atrage dat. Seriduc, tocmai ce-l laudam și încearcă un călcâi. No. Dar iară Mamele scapă din marcaj. Tot el de... Cred că și-a răscumpărat de ceva de la gol 50%. Stau și mă gândesc acum cum să abordăm repriza a doua. Sper să nu mai luăm gol până la pauză. Pare ciudat, dar au jucat mai bine în deplasare decât acasă. N-am ce să-i reproșez lui Iacob că n-a avut faze grele. Hai cu recuperarea. Stau prost cu moralul jucătorului. Hai, se reduc. În se reduc am încredere mare. Dă-i-o. Așteaptă-l. Na, te-ai blocat singur acolo. Te-ai blocat singur. N-are meciuri în picioare, se vede. Degeaba, se vede, n-are meciuri în picioare și iară scapă, iară scapă. Scapă singur, acum șansa lui Iacob și intervine Tincu. Corner pentru Universitatea Craiova, în continuare conduce 1 la 0. Am dominat din nou meciul, cum vedeți pe statistici, dar contează și posesii și șuturi și ocazii și goluri 0. Este un meci mai lung, de asta am zis că nu aș putea să fac 3 meciuri per episod, ar fi foarte lungi videoclipurile și durează, credeți-mă că durează până se salvează video ca să-l pun pe YouTube. Obodo sigur trebuie schimbat și Zorbo, că n-a rupt gura târgului. Probabil luăm 2-0 până la pauză, că așa e în fotbal, ocaziile se răzbună și echipa mai bună marchează, nu? Uite. Da. 2 la 0. Înscrie Mateo. 2 la 0, minutul 37. Nu, e greșeală de nimic acolo. Au jucat bine și atât. E punct. Sper să nu luăm 3 până. Tincu ia galben? Nu. Nu vreau galben la fundaș. Până la pauză. După aia se poate întâmpla orice. De la 2-0 e scor periculos, dar nu văd cum să recuperăm dacă noi am avut ocazii și n-am băgat mingea în poartă. Hai, Sere. Dă-i eu. Și așteaptă-l. Nu s-a uitat în flanc, încă nu s-a obișnuit. Bună! Hai, plece. Dar nu șuta. Nu s-a obișnuit încă cu stilul de joc, se vede asta. De obicei, acolo Purece trebuia să centreze, să vină atacantul și să bage mingea în poartă. Sau de aici să centreze pe lung, așa, dar nu se ridică cu capul. Se ridică care, nu știu, cât 1,70 m. Ar fi fost cum să dea gol cu capul. Intrăm la pauză cu 0-2. Da, intrăm la pauză cu 0-2, Steaua deschide scor cu Petrolul. Vreau să văd altceva în repriza a doua. Portarul normal că e switched off, că n-are de ce. Obodo face meci slab. Intră Bruno Madeira. Giurgiu? Nu. Răducanu a ratat. Dăm șansa lui Pena, că Milevski e într-o formă de cozonac. Și începem repriza a doua. N-au făcut nicio schimbare. Și le spunem frumos, cerem mai mult de la ei. S-a aprins și nocturnă, se vede și mai frumos gazonul, dar degeaba avem gazon, degeaba avem fani care au venit în număr destul de mare la acest meci cu Craiova, dacă noi nu băgăm mingea în poartă. Ce pot să zic? La început de drum și e greu cu formația să se obișnuiască.
tot mă bazez pe acest lucru, că nu s-au obișnuit, nu sunt fluizi pe tactica care vreau să o implementez. Bănuiesc că e o tactică bună. Uite ce pase îmi dă. Trebuie să am multă răbdare cu echipa asta dacă vreau să văd ceva. Bănuiesc că dacă m-aș clasa în primele 10. Bună recuperare. Nu i-a făcut nimic, deși cred că i-a dat un pumn în gură. Deși dacă m-aș clasa în primele 10 la finalul turului, cred că aș putea să atac playoff-ul. Deși e ciudat cu playoff-ul. Bună schimbarea. Și acum cu centrarea, Bărboianu. Bună centrare! Gol! Gol, Chiajna! Minutul 49! Și poate e un semn de revenire. Cerem jucătorilor să avanseze, pentru că de la 0-2, când încerci să revii în mod normal, ai alt moral. Ai alt moral. Și să vedem cum se desfășoară Craiova încă cu nicio schimbare. Prin minutul 65 cred că facem noi o schimbare. Că trebuie push forward și am amele galben. Nu e nicio surpriză. Da, au ei ocazie. De obicei, personal n-am reușit niciodată să revin de la 0-2. Eu am fost aproape o singură dată când am condus cu 3-2 și uite cum scapă. N-o greși, n-o greși. Bucurică. Iacob, știu că nu este foarte bucuros de discursul meu de la pauză, dar sper să-și revină. Nu cu lansări pe Sereduc. Are 1,70 m, nu-mi place, nu-mi plac astfel de lansări direct pe flanc. Trebuie să construim centru-flanc și centrăm. Fază prelungită de atac. Cum v-am zis, niciodată n-am reușit să sar mingea peste apărare cu ăsta. Așteaptă-l în flanc și dă-i în flanc. Bun, bună schimbarea. Hai, Bărboianu, concentrare. Și gol! 2-2. Incredibil. Cere mai mult de la jucători. Da, se poate. Se poate. Repriza a doua fantastică făcută. Care va face schimbarea? Da, mă așteptam să facă schimbarea. Înscrie din a treia șansă. Hai, băieții. Să vedem. Putem oare să întoarcem scorul de la 0-2? Ar fi fantastic. Bărboianu face un meci foarte bun. No, Pena nu pierde acolo. Nu pierde. Bun. Un meci foarte bun. Bruno Madeira. Hai, Zerbo. Facem hat-trick-ul azi. Se poate. Hai, Bucurică. Cu centrarea. Hai, bună pasa printre centrare. Bună care am sperat. Încă sper că putem întoarce scorul de la 2-0. Niase. Încă o pasă cu rece din primă. Gol! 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 Fantastic! Nebunie! 3-2! Fuuu, și nu știu cum să reacționez. Bruno Madeira face un meci bun. Mamele e cam obosit. Intră Lucian Ion. Și spunem calm că avem încredere în el. Că se poate și mai mult. Incredibil! Întoarcem scorul 3-2. N-am pățit asta niciodată. Sper să reușim să ținem de scor acum. Două schimbări la Craiova. Trebuie să fim foarte atenți. L-au băgat pe Achim. Da, e bun. Din minutul 70, da, știu că... Nu. Dăm aici, trebuie să nu... Aici nu intrăm deloc. Dă pe field. Trebuie să ne concentrăm. La fel ca meci cu Iași. La fel ca meci cu Iași, să scăpăm. Stare bună în careu. Poate mai dăm un gol. Nu cred, dar sperăm. Continuare. Bună faza, Purece. Bună pasa, Pema. Gol! Gol! Nebunie! Nebunie! Ai! Și avem șanse mari acum. Șanse foarte mari să câștigăm meciul. De la 2-0 la pauză pentru cei de la Craiova. Nu îmi vine să cred. Foarte frustrat cei de la Craiova, este normal. Să ai 2-0 și foarte, foarte frustrat. Trebuie să avem foarte mare grijă. Apăs de foarte multe ori spațiu să văd când pot să le spun jucătorilor să fie concentrați. Vom primi probabil multe galbene de acum. Bărboianu, trebuie să avem foarte mare grijă.
Încă nu putem, încă 13 minute trebuie să rezistăm. Ar fi o nebunie totală, bucurică va lua și el galben, probabil. Da, ia și bucurică galben. E clar, Craiova vine cu toate forțele peste noi, dar încercăm să rezistăm, să rămânem o echipă solidă în apărare. Sper să nu dezamăgim, să facem 4-4. Scapă singur și acum este clasa portarului, să vedem. Apără portarul, apără, fantastică intervenție. Îi fac pe toți eroi, le facem statuie. Da, acum putem să le spunem să se concentreze. Se fac schimbările tactice, încă 4 minute, trebuie să rezistăm. 5 minute, nu cred că putem să luăm 2 goluri în 5 minute, deși s-au văzut foarte multe în fotbal, face stop și apără portarul! Ce intervenție! Ce intervenție are portarul! Îi cerem în continuare să se concentreze, mai sunt 5 minute până producem minunea de la Chiajna. Cred că așa se va numi și episodul, minunea de la Chiajna. Două victorii după o înfrângere cu voluntari acasă ar fi ceva de vis, ceva fantastic. Pena a înscris. Trebuie să rămânem concentrați, trebuie să avem grijă. Scapă Achim, n-are voie să centreze, n-are voie să centreze. Bravo, bun blocaj. Zlatinski atacă Craiova cu toate forțele. Offside acolo. Da, am avut dreptate, a fost offside, am văzut bine. Și mai sunt câteva minute. Cred că, și așa e, cred că reușim o întoarcere spectaculoasă de scor. Ce mai spuneți despre acest meci, fraților? O nebunie de meci. O nebunie de meci. Întoarcem scorul de la 0-2 la pauză. Am zis, este cel mai periculos scor. Ce întoarcere de scor. Sper că v-a plăcut acest episod. Două victorii în două meciuri. Zerbo marchează de două ori la primul său meci. Și ați văzut, n-am pățit niciodată. Achievement unlocked, comeback. De la 0-2 întoarcem scorul și câștigăm cu 4-2. Atât a fost pentru astăzi, fraților. Lăsați un like, lăsați un coment și ne auzim mâine dimineață. O zi bună să aveți și toate cele bune.